Bună ziua! Astăzi vom face pâine neagră, o pâine din făină integrală. Este o pâine integrală 100%, deoarece nu am folosit deloc făină albă în această rețetă. Nu am folosit nici ulei. Este o pâine foarte delicioasă, zic eu, mie îmi place foarte mult și sănătoasă. Pentru această rețetă eu am folosit 500 de grame de făină integrală de grâu, o lingură de zahăr brun, 10 grame de drojdie uscată, o jumătate de linguriță de sare, 450 de ml de apă caldă și un amestec de semințe care este opțional. Pentru început, făina integrală de grâu 500 de grame o cernem. Nu o cernem ca să-i scoatem tărâța, pentru că tărâța este cea mai bună. De asta este bine să consumăm făină integrală, pentru că în coaja bobului de grâu sau la alte cereale se găsesc vitamine și minerale. O cernem ca să o oxigenăm, să aducem cât mai mult aer în acest aluat, ca el să aibă acele găurele, adică să crească frumos. Lăsăm făina deoparte și punem într-un bol aproximativ 100 de ml de apă caldă, o lingură de zahăr brun sau putem să punem sirop de agave și 10 grame de drojdie uscată. Amestecăm și mai adăugăm câteva linguri de făină, 2-3 linguri. Facem o maia pe care o vom lăsa deoparte pentru 10-15 minute. Adăugăm în făină sarea, jumătate de linguriță și semințe, așa cum am spus, un amestec de semințe care este opțional. Mie îmi plac foarte mult semințele, de aceea le folosesc tot timpul la pâine. Adăugăm și maiaua, care între timp a crescut. Maiaua o adăugăm după ce amestecăm foarte bine făina cu sarea și cu semințele. Și adăugăm și restul de apă caldă, 350 de ml. Deci am pus 100 la început și acum 350. În total 450 de ml de apă trebuie să avem la acest aluat. Nu este nevoie să frământăm, ci doar să amestecăm foarte bine ca să omogenizăm totul, să nu rămână făină care să nu fie amestecată cu apa. Deci trebuie să obținem un aluat omogen. Amestecăm cu o spatulă sau cu o lingură de lemn, dacă ne vine mai ușor. Amestecăm foarte bine acest aluat, să nu rămână bucăți de făină, cocoloașe. Așa trebuie să arate aluatul, deci este un aluat moale și lipicios. Pregătim o tavă din aceasta de pâine cu hârtie de copt și punem acest aluat în tavă. Apoi ne vom umezi o spatulă, o vom umezi cu apă și vom aplatiza, vom uniformiza acest aluat ca să nu fie mai mult sau mai puțin într-o parte și adăugăm, așa cum am spus, un amestec de semințe care este opțional. 2-3 linguri de semințe, amestec de semințe. Apoi acoperim această pâine cu un prosop curat și o lăsăm la dospit, la crescut 30 de minute. Cu 10 minute înainte de a se termina pâinea de crescut, preîncălzim cuptorul la 200 de grade Celsius,
Iar apoi introducem pâinea în cuptor. Vedem că și-a dublat volumul. O introducem în cuptor pentru 40 de minute. După 40 de minute scoatem pâinea din cuptor. Este rumenă, este coaptă, miroase foarte bine. O scoatem din tavă, nu o lăsăm în tavă pentru că se va umezi. Îi deslipim și hârtia de copt și o putem acoperi cu un prosop curat până se răcește complet. Eu nu am lăsat-o să se răcească, ci am tăiat-o. Cred că se vede că ies aburi din ea. Pot să vă spun că este foarte gustoasă și sănătoasă. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!